sunt Mateo și azi o să facem un video. N-am mai făcut video de nu știu câte luni. Sunt inactiv în ultima vreme pentru că încep cu școala, sunt de după masă, adică merg de la 12 la școală și am până vreo 5-6 și nu mai am timp să fac live pentru că la 9 cred că voi vă puneți în pat și da. Ai. Ce slab e ăla. Și da, eu câteodată vreau să fac live pe la 8, acum nu am același program live de la 9 pentru că nu mai vară și da. Am să postez acum videoul acesta oricum. Și dacă pierd și dacă știi, pentru că asta este un fel de anunț. Și ca să nu vă plictisiți să povestesc cu ecran negru, mai bine punctul în de format. Da. Ce să mai zic? Că tot am vrut să vă zic, dar acum până ce termin meciul ăsta pierd sau câștig. Și cred că o să facem live, nu chiar în fiecare zi, dar când o să pot eu de la 6 sau 6-7 poate am antrenament la sport și nu știu de o să fac live ziua aia, deci să știți că o să fac live din 2 în 2 zile. Da. Acum să începem la meci. Să vorbim despre meci. Era vorba că în 21 septembrie se schimbă sezonul, dar văd că nu s-a schimbat. Deja nu știu cât sezon. 8 octombrie. După cum vedeți ce loot am. Ai. Da, și cum as. Câteodată să mă încurc în vorbe pentru că eu nu am nimic, dar câteodată când să atent la ceva și să vorbesc, mă încurc. Sper că nu vă deranjează asta. Unde te fuge ăla? Bă, de ce merge 50 FPS? What the fuck? Merge 40 FPS, bă! Și rău merge! Și dau și la peste cap, bă! Ce mă știu aici? Uite-te, bă, dar asta e nașpa, bă, când te bas cu un bot! Uite-te ce nașpa merge, că ești botul, o să-l numerez. Am, și dau la lământ. Să vină încoace. Spate jos, până ce spate jos. Coai, cum nu nimeresc? 50 FPS. A, eu. A, nu știu la falling de acolo. Până unde mai urcă asta, mă? Știi ce faci aici jos? Până unde puteți fugi voi, mă?
că mie merge 40 FPS, ești prost.